După divorț am rămas fără nimic, nici casă, nici masă, nici nu aveam unde să mă duc. Și cine te primește cu 4 copii? Faptul că îi povestisem problemele mele și știa că am 4 copii, știa că problemele care le am și mi-a propus căsătorie, adică într-un fel, știți, parcă mi-a dat o scânteie, pentru că zic, uite, nu toți se gândesc la fel. Am refuzat cererea în căsătorie a unui cetățean turc, a încercat să mă omoare. El mă ținea cu o mână de păr, în mâna dreaptă avea pistolul și deci mă bătea cu picioare. JustConsult îți oferă posibilitatea să devii cetățean român în 10 luni. Cu o investiție de 300 de euro, îți redobândești cetățenia română mai rapid și ești asistat de un avocat licențiat în România, cu care poți urgenta legal perioada de obținere a Ordinului Autorității Naționale pentru Cetățenie. JustConsult Cetățenie Română este compania specializată în perfectarea actelor românești. Are 20 de ani de experiență și aproape 400.000 de clienți de servici. Sună la numărul afișat pe ecran și solicită o consultație la una dintre filialele de la Chișinău, Bălți sau Cahul pentru a depune de urgență dosarul. Astăzi vă prezint istoria Tatianei, care de când trăiește a avut de suferit din cauza bărbaților violenți. Mai întâi a fost bătută de tată, apoi de soț, ca mai apoi să fie aproape omorâtă de alt bărbat violent cu care nu a dorit să se căsătorească. Acest monolog nu are ca scop să prezinte un popor ca fiind rău, ci să arate că violența nu are naționalitate sau rasă. Abuzatori și victime sunt peste tot în lume. Însă înainte de a afla istoria Tatianei, abonați-vă la canal și faceți click pe clopoțel, ca să aflați când voi posta un video nou. Iar dacă aveți o istorie de viață interesantă pe care vreți să o povestiți, vă rog să-mi scrieți un mesaj pe Instagram și puteți fi unul dintre următorii eroi ai monologurilor. Mulțumesc! Mă numesc Tatiana, sunt de raionul Nistoreni, am 39 de ani. În prezent locuiesc în Irlanda. Am o istorie de viață foarte tristă pe care aș vrea să o împart, adică cu persoanele care poate să află într-o aceeași situație. Am refuzat cererea în căsătorie a unui cetățean turc și din cauza dată am fost atacat, adică am încercat să mă omoare pentru că nu a acceptat. Iar eu am scăpat ca prin minune, pentru că cred că așa vrea Dumnezeu. Într-adevăr, a fost o viață foarte grea de mică, pentru că eram o familie mare cu 6 copii, dar faptul că era permanent agresivitate în familie, băuturi, alcool, bătăi zi de zi. M-am căsătorit de vreme, adică m-am căsătorit la 16-17 ani. Faptul că era toată agresivitatea în familie și toate problemele, adică întâlnisem primul meu soț, care ne-am căsătorit și m-am căsătorit de vreme, pentru că faptul că erau toate problemele, adică m-am gândit că așa o să-mi salvez viața și o să termine toate, pentru că fiecare vrea să fie fericit și vrea să fie liniște. Aveam doar 17 ani când l-am întâlnit. Ne-am întâlnit o perioadă de un an jumate. Adică nu m-am gândit niciodată că o să schimbi ceva sau o să fie careva probleme, pentru că, într-adevăr, adică am găsit o persoană de sprijin și a funcționat bine deodată, adică era pace și liniște. Dar după câțiva ani, adică s-au născut copii, a fost totul bine, adică au început problemele după treile copil. Pentru că deodată era tot bine, dar după treile copil au început problemele, au început certurile, au început să nu mai convină ce își fac, nu mai era de acord cu mine absolut cu nimic. Îl mai influențau și surorile, adică surorile, una din surori, pentru că ceilalți era de vârstă cu mine și ne înțelegeam foarte bine. Dar cei mai mari, adică nu era de acord, pentru că noi eram săraci și tot îi zicea ce trebuiește, că și fetele mi-ai găsit, trebuiește taman ea. Nu m-a acceptat nici socru, pentru că soacra mea era foarte bravă, ne înțelegeam foarte bine, nici socru mea tot nu m-a acceptat din cauza că eram săraci. Nu știu din ce cauza, adică nici nu pot să-mi dau seama, că de multe ori
stăteam și mă gândeam, adică poate undeva am greșit eu, poate din cauza mea, dar faptul că început să bea ei și să iei cu vecinii care mai erau, adică mai era influențat de unul de altul, s-au început mai des lucrurile, bătăile, scandalurile și cu toate că erau scandaluri, adică el, chiar dacă îl întreba cineva, el zicea, ei, dar eu nu, eu pe mea nu bea, nu bea, Doamne ferește. Dar el avea năravul de a da muzica tare la televizor și închidea ușa că să nu lua de vecinii când mă bătea. Că odată chiar m-a bătut de la o mână de fasole, eram însărcinată și cei drept erau niște fasole de sămânță, de pus în pământ. Și eu în ziua aceea, adică nu era altceva, și zic că am să fac un boș cu fasole. Și am șert o mână de fasole, într-un ceaunel de 2 kg, adică nu mi-e că am șert multe. Iar acelea, într-adevăr, erau puse, noi le-am lăsat pentru să le punem în pământ. Și el, când a venit țara, zice, ce mâncare este? Era dus cu tractor undeva în sat să ajute. Și zic, păi i-am făcut un boș cu fasole. Și el așa de sute zice, n-am înțeles, dar de unde ai luat fasole? Zic, am luat o mână dintre cei care erau de sămânță. Și faptul că era servit, adică, într-un fel, că nu am făcut ce și-o zis el. Și a început să mă bată cu pumnii, cu cearli în burtă, că, într-un fel, deși tamana m-am șert din fasole și alea de sămânță, că și nu puteam să fac altceva sau nu știu ce. Faptul că mi-era poftă și am luat o mână, adică nu nici am luat. Că după aceea am pierdut copilul, ăsta era după a treilea copil. Cu toate că când am plecat la spital, nu i-am spus medicului ce s-a întâmplat, i-am zis că am căzut, pentru că știam că o să fie tras la răspundere. Adică, într-un fel, mi-a fost jale că să nu n-am gândit. Adică, nu ne că, cu toate că s-a întâmplat ce s-a întâmplat. El a început să mă înșele de acum, a început să fie cu o copilă din Mahala de 14 ani, la care eu nu știam deodată, dar faptul că el a început să poarte urât, a început să bei, a început să mă bată. Nu am știut până în momentul când mi-a zis o prietenă de a fetei care erau împreună. El nu era la moment în țară, era plecat în Rusia la lucru și eu am aflat de lucrul ăsta pentru că fetița dată venea la noi și o ajutam permanent, că erau și ei o mamă cu 3 copii și nu aveau de mâncare, nu aveau și era permanent plecată, erau mai mult singuri. Și adică veneau la noi și îi dădeam și haine și o îmbrăcam, o mânca în rând cu noi, adică stătea mai mult la noi, putea să stea cu copiii și eu mâncătam de lucru. Adică nici nu m-am gândit că poate să schimbe așa brusc lucrurile și poate, cu toate că făceau unele lucruri în fața mea și eu, ca să nu fiu geloasă, adică, dar nu e ca să nu fiu geloasă, dar nici nu m-am gândit, pentru că eu cât m-am întâlnit cu el, într-adevăr, el nu ne-a pus mâna pe mine sau m-a forțat să fiu cu el sau să ne culcăm împreună sau nu știu ce. Adică, deci nici nu m-am așteptat la schimbarea asta bruscă și m-am gândit că el poate să mă înșele cu copilă. Am plecat la mei, am stat la mamica, dar faptul că am dat la divorț și ne-a dat termenul ăsta din păcare 6 luni de zile pentru că sunt copiii la mijloc și ai nevoie de un timp de poate ne împăcăm, poate pentru că dacă nu erau copii te divorțează direct, dar faptul că erau copii, adică ăsta termenul ăsta din păcare. El până la urmă, adică a fost de acord, s-a mutat la noi, ne-am pus de acord ca el să se mute la noi, eu nu m-am mai dus la el. O stat câteva zile cu mine, cu noi, cu copiii, după aceea oricum s-a făcut a certa cu noi și tot s-a dus, dar el se întâlnea cu ea. Până la urmă, în 2012, ne-am divorțat legal. Nu m-am vrut nici că acum să mă mai întorc la el, cu toate că el acum încă tot pe mine dă vină, că eu l-am lepădat, că eu m-am dus, că eu îți divină. Adică așa influențează și copiii, dar copiii faptul știu ce aici s-a întâmplat nici că acum. Adică cel mic mai vorbește cu el și cel mare, dar ceilalți nu, nici fata, cu fata absolut deloc nu vorbește. Pentru că spartă rău și cu ea, într-adevăr a fost foarte agresiv și cu ea. După divorț, adică am rămas singur cu cei 4 copii. Și faptul că am rămas cu copiii, dar a fost o perioadă, adică când
am fost cazați la centru casei Mărioare împreună cu copiii din cauza violenței lui. Că după ce ne-am trezit că el avea și tuberculoză și toți din casa Mărioare care unde eram cazați au început tot să ferească din noi. Și a fost nevoie ca copiii să-i duc o perioadă la sanatoriu. Îi duceam câte 3 luni pe an la sanatoriu pentru profilactică, pentru că după ce am început să nu primească copiii nici într-o școală, pentru că în perioada aceea, știți cum era, tuberculoză, toți fereau, toți aveau frică. Acolo iarăși a fost o schimbare de... Pentru că, în primul rând, la sanatoriu nu puteam să stau împreună cu ei și trebuia să fie ei singuri. Eu, între timp, adică cât copiii au fost la sanatoriu, am încercat să-mi găsesc altceva de lucru, am început să-mi găsesc o modalitate de a ajuta și de a face cumva ca să ieșim din situație. Pentru că după divorț am rămas fără nimic, nici casă, nici masă, nici nu aveam unde să mă duc. Și cine te primește cu 4 copii, nu te primește nimic. Între timp cât erau copiii la sanatorie, adică am lucrat o perioadă la spitalul de proteze dentare Nicolae Tesnițanu. Dar faptul că era salariu mic și nu mi-ajungea banii, adică am încercat să caut altă modalitate, de a ieși din situație, pentru că trebuie să muncești și mai ales când sunt 4, trebuie și de una și de alta și nu ai de unde. Copiii erau foarte mici, cel mic avea 2 ani, că am început să lucrez. După ce am văzut că la stomatologie nu mi-ajungea banii care aveam nevoie, trebuia să plec la Italia, dar nu am mai putut să plec la Italia din cauza banilor, când atunci, în perioada aceea, se duceau toți cu 1000 de euro. Și nu aveam de unde. Întâmplător, adică am făcut cunoștință cu o virișoară de-abia din oraș, adică lucram undeva în oraș. Și ne-am întâlnit întâmplător, adică mi-a spus cum e familia și zic, păi uite, maică mi-a tot așa e familia. Zic, și zicea, păi ia că eu sunt de acolo și ea tot e de acolo. Adică întâmplător m-am întâlnit cu ea și mi-era virișoară. Mi-a propus, zice, uite, dacă vrei, ne ducem împreună, pentru că ea a fost căsătorită în Turcia și zice, dacă vrei, te ajut cu ce pot. Și într-adevăr, adică ea s-a dus înainte, după aceea m-a chemat și pe mine, am lucrat la o vilă, făceam curățenie, aveam grijă de casă, mai erau niște rude care aveau copii mici și aveam grijă și de copiii dați, erau 2 copii, 2 fetițe. Erau foarte, foarte bravă, adică nici nu se discută, pentru că mama fetiței, una dintre fetițe, era operată și eu aveam grijă de ea, o adormeam sau... Dar ea punea și ne dădea în leagăn pe amândouă. Erau foarte de treabă, adică mă respectau foarte mult. Dar iarăși nu am putut să stau mult, pentru că cum era viza cu o lună de zile... Era viza pe o lună de zile și apoi după aceea trebuie să te întorci înapoi, pentru că nu puteai să stai mai mult, așa era perioada aceea. Pentru că când m-am reîntors în Turcia, de acum puteai să faci viza pe 3 luni de zile, pe jumătate de an. Și adică prin intermediul familiei unde lucram și a verișoarei, am cunoscut o familie care el lucra la fabrica de mascote. Mascote e... O să vă arăt poze pe urmă, dar eu, ca cum se zic, era reclamă, film și desene animat. E o firmă care se ocupa cu aceste mascote, adică cineva care se îmbracă în urs, în iepuri, în... Astea sunt mascote. Am muncit o perioadă la mascote, adică un an și ceva, cred că. După aceea cineva din lucrători au deschis o croitorie și mi-au propus să lucrez împreună cu ei. M-am schimbat la croitorie. Între timp, adică am cunoscut o persoană cu care, adică ne-am cunoscut, pentru că el făcea încălțăminte, repara încălțăminte. Adică dacă era botul rotund, îl făcea pătrat, sau dacă era pătrat, îl făcea rotund. Era meșter, se pricepea, într-adevăr. Am vorbit o perioadă, adică
cred că vreo 2 ani, am vorbit că, nu nică am vorbit, adică mă duceam, am dus de câteva ori încălțămintea și mi-au reparat-o sau îmi trebuia niște ață de cusut încălțăminte, mă duceam și luam. Nu nică am cunoscut persoana dat îndeaproape ca să pot să zic, adică cum era persoana. Dar cred că la 2 ani, mi-au propus, adică am mai discutat la un ceai cât mă duceam și reparam încălțăminte, discutam, adică care și cum, eu problemele mele, el problemele lui, că e divorțat, că are fetiță. Și la o bucată de timp, adică nu știu la ce perioadă, mi-au propus căsătorie, mi-au propus să mă mut întâi împreună cu el. Eu am lepădat chiria unde stăteam eu, m-am pus împreună cu el. E clar că nu cunoști persoana și ca să o cunoști e nevoie să stai împreună ca să cunoști persoana. Sincer, adică faptul că îi povestisem problemele mele și știa că am 4 copii, știa că problemele care le am și mi-a propus căsătorie, adică într-un fel știți, parcă mi-a dat o scânteie, pentru că zic, uite, nu toți gândesc la fel, adică toți care aud că ai 4 copii se feresc. Toți gândesc că poate îi pui în cărcă copii și, într-adevăr, e răspundere pentru 4 copii. Dar cu toate că sunt 4 copii, adică eu nu am dificultate că am acești 4 copii, pentru că sunt, într-adevăr, persoane care au un singur copil și e bolnav și nu poate să lecuiască. Dar faptul că ei erau sănătoși și sunt foarte activi, foarte inteligenți, adică întotdeauna mi-a dat speranța asta și puterea de a merge înainte. Era o persoană foarte, foarte bravă, adică o persoană liniștită o vedeam, în primul rând. O persoană cu caracter, pentru că tot ceva după divorț, adică dacă a avut divorț și are copil, a fost prin diferite țări, adică prin Olanda, tot a lucrat, nu știu pe unde. Oricum, adică e o persoană cu caracter, nu era o persoană... Nu vedeam o persoană simplă, o persoană adică care să te descurajeze, în primul rând. Și faptul că mi-au propus să mă mut împreună cu el, adică am fost de acord, pentru că oricare femeie vrea să fie liniștită, vrea să fie fericită lângă un bărbat. Și după toate problemele care le-am trecut, adică m-am gândit că într-adevăr este persoană care într-adevăr ține la mine și care într-adevăr vrea ceva de la viață. Eu lucram la croitorie, el lucra, avea buticul lui unde făcea, repara încălțăminte. E clar că copiii, la momentul dat, faptul că se aflau la sanatoriu, erau la sanatoriu când eu eram în Turcia. Trebuia să-i întrețin, trebuia să-i ajut, că nu aveam altă posibilitate. Deci eu și m-am pus împreună cu el, adică inspira încredere, că, adică într-adevăr vreau o familie și vreau... Pentru că sunt și atâția bărbați care suferă din cauza divorțurilor. Mi-a propus căsătorie, ne-am pus împreună. La ziua mea de naștere mi-a dat cadou lănțișor și inelul cu semnul infinit, ca gest de căsătorie, de logodnă. Sigur, l-am acceptat, adică eram bucuroasă. Am stat o perioadă împreună, vreo 3 luni de zile. Dar între timp, adică, s-au schimbat lucrurile, pentru că el cred că nu accepta că eu am 4 copii și ori că eu fost rușine, ori idei nu am. Pentru că eu a zis la lui că am un copil și nu am 4, de fapt, început să se schimbe, adică mai era ceva că el era împreună cu o fată căsătorită. Și ca să nu știe că e împreună cu ea, eu cred că din cauza asta m-a acceptat mai mult. Pentru că soțul la fata dată, adică la care era el împreună, aveau buticile vis-a-vis unul de altul, dar el avea buticul cu ea alătoria. Și o avea doar pe ea în prieten, pe el nu l-avea în prieten pe Facebook sau... Și deodată, adică el mi-a făcut cunoștință cu ea, că uite, e foarte bravă. Eu atunci, la moment, îmi făceam actele pe jumătate de an și trebuia o sumă de bani pentru ca să-mi fac actele. Adică trebuia să arăți că ai o sumă de bani în bancă ca să poți să-ți dai la acte, ca să primești viza de el.
și m-a ajutat ea cu bani, adică el a vorbit cu ea, ea m-a ajutat, dar la scurt timp, pentru că deodată mi-a zis că uite, ea că îți fac cunoștință cu ea, e foarte bravă, dacă vrei, ea te ajută. Dar după aceea, când eu am început să vorbesc mai des cu ea, adică ne întâlneam mai des, mă duceam la ea, el cred că eu fost frică să nu aflu și zice, păi uite, să nu vorbești mai mult cu ea, pentru că ea e o fată destrăbălată, că ea face așa, că ea face așa, am început să, adică, să discute, știi? Și după aceea, adică, mi-a apărut un semn de întrebare, pentru că, păi cum, deodată mi-a zis că ea e bravă, că ea e așa, și acum brusc o vorbești de rău și zici că ea e prostituată, că ea se duce cu unul cu altul, că bărbatul nu știe și tot așa. Bărbatul care eram împreună, adică... Zic-i tu, bărbatul ăsta turc care... Bărbatul ăsta turc care eram împreună, adică el avea altă relație, era cu o fată căsătorită. Eu mi-am dat seama mai târziu pentru că el de fapt zicea că e bravă, că e bravă și la scurt timp, adică mi-a interzis să vorbesc cu ea și să zic că uite, ea se duce și cu unul și cu altul și a început să mă îndepărteze de ea. Cred că se temea să nu aflu ce între ei, cu toate că după aceea tot el mi-a spus că da, într-adevăr e așa, dar adică faptul când l-am lăsat, el mi-a zis, păi ea e prostitut, că dar tu ești mai prostitut ca dânsa, că m-ai lăsat, mi-a zis. Că adică trebuia să stau cu el și să nu-l las. Spune că semnalele astea pe tine te-au făcut să fii și spune că nu a început el să te lovească, Plus că a început să devin agresiv. Într-o zi eram ceva de la lucru, am avut probleme, adică ne-am certat la lucru și când am venit acasă, el era cu un prieten de lui jos, beiau. Și eu deja eram stresat, adică că la lucru erau probleme, deci am venit el servit și să vrei să discuți cu el, adică să-i spui ce s-a întâmplat, nu puteam să discut pentru că era servit. El a văzut, dar zice... ce s-a întâmplat? Și eu n-am vrut să mi-i spun, pentru că era servit deja și zic că n-a să înțeleagă lucrurile cum trebuie, plus că omul la beții nu-i deamă faptul că am trecut pe ce am trecut, știam cum reacționează o persoană beată. Și îi zic, păi lasă că am să vorbim mâine dimineață. Și ne-am dus acasă, el m-a așteptat atunci cu mâncare, am mâncat, că nu am reușit să mănânc, pentru că ne-am pus la masă și el a început să întrebe ce s-a întâmplat și faptul că eu am zis că am să-ți spun mâine. El a început direct să mă lovească și să... că nu ai încredere în mine și nu știu ce. Și a început să mă lovească. A început în două secunde, cât nici nu am realizat. O stricat totul. Și masa, o sărit tot de pe masă. Era o masă de sticlă, s-o stricat tot tăiat. A început să țepe, să urle iurea. Sincer, adică mi-au pus mâinile în gât atunci. Să mă nădușe și când și-o dat seama, adică scuză-mă, te rog, nu am vrut. Nu știu ce a fost în capul lui. S-a liniștit, adică am rămas acolo, nu puteam să ies nici ca cum, mai ales cum era el, în starea care era el, mi-a fost frică să ies din casă. Și faptul că era la 5-lea etaj, zic, cine știe, am văzut că a stricat masă, a stricat tot. Zic, cine știe ce are în cap, chizvele de la balcon și nu se uită. Și am rămas acolo, adică până dimineață. Dimineața am plecat la lucru. Am zis că plec la lucru, dar nu m-am mai întors înapoi la el. Și nu am vorbit o perioadă. El oricum încerca să îmi ieșa ba la oprire și își cerea scuze și să mă întorc înapoi sau... Ei, până la urmă, adică eu am cedat pentru că mă gândeam că într-adevăr zic poate nu și-o da seama și dacă știu cum e omul la beței, zic într-adevăr, poate cine știe. M-am întors înapoi la el, dar după toate astea, adică mi-a pus semne de întrebare și într-un fel violența lui, toate cuvintele care le-au zis, adică am pus un pic în gardă pentru că păi da, uite, persoana dată vrea să căsătorească cu tine, îți propune căsătorie și până la urmă îți dai seama că nu e așa, pentru că o
persoană, în primul rând, care te iubește și care într-adevăr ține la tine, nu duci cont de copiii care ai. Toată situația m-a făcut să renunț, să nu mă mai căsătoresc cu el, pentru că era imposibil ca cineva să-ți interzică unele lucruri sau să procedeze în felul care a procedat el. Și i-am zis că gata, nu mai vreau să mă căsătoresc cu el. Ne-am certat. Eu i-am zis că plec acasă în țară. Zic că mă duc acasă la copii, mă duc să văd copiii și dacă ceva am să mă întorc. Adică nu i-am spus că nu mă întorc. Și când am ajuns în țară și i-am zis că nu mă mai întorc, e clar că el nu a acceptat atunci, nu știu cum a reacționat, dar nu am vorbit o perioadă după ce eu m-am întors în țară, dar el nu știa că m-am întors eu în țară. Tot prin prietenii lui au aflat că m-am întors. Nu aveam de gând să mă întorc în Istanbul, adică eram hotărâtă să plec în Italia la muncă. Dar faptul că persoana unde lucram la croitorie m-a rugat să mă duc să o ajut, erau niște comenzi de elicopteri, se făceau cărcasurile din un fel de brizent, un fel de materie grea și nu avea cu cine, adică zice, vine că îți dau $1,000, nu mai vine și mă ajută să termin comenzile. Nu zic, bine, vin, te ajut, dar după aceea zic că trebuie să plec în Italia. Și el, când a aflat că eu m-am întors înapoi, adică a început să mă caute și eu i-am zis, zic, uite, eu nu mai sunt de acord cu căsătoria, faptul că îmi dedus lănțișorul și inelul, a zis că, în primul rând, nici nu-i corect și, în primul rând, nici nu am să le mai folosesc lucrurile date, m-am dus și i le-am dat înapoi lui. M-am dus la el și i le-am dat înapoi. Atunci, faptul că erau multe persoane, adică la dânsul, erau veniți cu lucrări, eu a dus să-i facă lucrările, nu am discutat cu el, pur și simplu, i le-am lăsat și el nici nu s-a uitat atunci. Dar, adică faptul că mi le-a dat, el zice, nu, astea erau cadou tău și adică nu poți să le iau înapoi. I le-a dat la prietenul lui să mi le aducă. Și eu zic, nu le accept nici într-o caz. M-am dus și le-am dat la alt prieten de-a lui. Și zic, eu nu le vreau, eu nu pot să le folosesc lucrurile astea. Pentru că, și în primul rând, a dat bani pe dânsul. Lași-le înapoi, le vinde treaba lui, pentru că eu sunt așa o fel de persoană, eu nu accept lucrurile dacă nu-ți dat ei din suflet și, sau chiar dacă ți le dești după aceea îți scoate ochii sau să zic că când se termină, se termină. O trimis un prieten de-a lui ca să vii să vorbească cu mine. A venit prietenul lui la lucru unde lucram, a venit într-adevăr să vadă dacă sunt acolo la lucru, la croitorie. Și m-a rugat să mă duc să mă întâlnesc cu el, să discutăm și i-am zis că uite, eu sunt la lucru, nu pot să stau să discut acum cu tine și să zice, poate vii mâine și să ne întâlnim să discutăm pentru că el nu se simte bine și poate vă împăcați, poate nu știu ce. Eu zic, bine, zic, uite, de seara după muncă ne întâlnim și discutăm, zic, da, nu vreau să fii și el, zic, dacă asta îți spun ție ce s-a întâmplat, zic, da, nu am de gând să mă întâlnesc cu el. Dar ei, cred că ei de acum erau puși de acord ce au de făcut, pentru că eu m-am hotărât seara după lucru să mă duc, dar nu am mai ajuns, pentru că când m-am pornit să mă întâlnesc cu el, m-am întâlnit cu persoana unde lucram împreună și mi-a fost rușine să-i zic că mă duc să mă întâlnesc, să vorbesc, pentru că îmi știa problemele, îmi știa situația. Și i-am zis că m-a întrebat, zice, da unde te duci? Zic, mă duc să mănânc ceva. Și zice, păi uite și eu mă duc să mănânc. Zice, dacă vrei, vin împreună și mâncăm și după aceea eu te duc înapoi la lucru, pentru că era seara după lucru. Eu am fost de acord, dar a fost bine că nu m-am dus să mă întâlnesc cu ei, pentru că i-am sunat după aceea și i-am zis că uite, nu pot să vin pentru că am pierdut cheile de la lucru și nu reușesc să vin. Faptul ăsta, ei s-au enervat pentru că ei erau deja organizați și mă așteptau.
Și după ce eu am ajuns acasă, eu început să suni, sunt trimate diferite mesaje, vorbe urâte, pentru că dacă vă dați seama, dacă era o organizație, adică ei de-a nu știau ce au de făcut și eu le-am încurcat toate iețele. Ei în seara aceea au pus la cale să mă omoare, pentru că faptul de mesajele care mi le trimis asta, nu mi-am dat seama că erau organizați deja. Dar slavă Domnului că nu m-am dus. Nu s-a terminat tot aici, pentru că a doua zi m-am trezit cu el la lucru. Era cu un geamantan cu haine de mele, adică era un pled, era, nu că era haine, era o geantă venisă. Într-un fel că să-mi aducă lucrurile rămase, oricum, adică toate lucrurile mi-au rămas la el, nu e că am luat lucrurile. Că eu când am plecat n-am luat absolut nimic, am lăsat tot la el. El de ce ieșe s-a gândit ca să mă întorc înapoi, pentru că eu nu am luat lucrurile. Când l-am văzut, adică am crezut că vine și își ceară iertare pentru tot lucrul care s-a întâmplat, pentru toate problemele care au fost, dar de fapt avea alt scop, adică eu i-am zis că el zice hai întoarce-te înapoi și haidem împreună că avem de discutat. Și eu zic, nu merg nicăieri cu tine, zic, nici într-un caz. Și el când a auzit că eu nu merg cu tine nicăieri, adică a început mai agresiv. Mi-a zis că eram afară, că eu când am văzut prietenul lui, ieșesem afară. Și când am văzut de-am pe el că vine cu pledul, de-am el zice, nu, hai înăuntru ca să discutăm înăuntru. Și când am început să-i zic că nu vreau să mă întorc, adică nu avem ce discuta, că i-am zis clar, zic, uite, nu avem ce discuta, zic, eu nu am absolut nimic ce să discut cu tine, pentru că așteptam ca el să-și ceară iertare, adică nu mă așteptam să fie altceva. Dar el, de fapt, adică după ce s-a văzut înăuntru unde lucram, a scos pistolul și adică a început să mă forțeze. Avea un pistol. Un pistol mic, adică eu, sincer, nici nu m-am gândit că e o armă, adică m-am gândit că e o jucărie, dar el vrea să mă sperie ca să mă forțeze să mă întorc înapoi la el. Nu m-am gândit că e o armă. Dar când am văzut că a început să devină agresiv și eu ziceam nu, el a început brusc să mă apuce de cap și m-a tărit practic în dosul mesei, că era o masă mare unde tăiam materia. Nu aveam nici ca cum să mă feresc de el sau să scap de el, pentru că într-adevăr era o persoană puternică. M-a tărit până în dosul mesei ca să nu vadă lumea din afară, pentru că în față era un geam mare de sticlă, adică nu era stupat, se vedea de afară, clar. Și plus că erau și camere puse afară. Și el, ca să nu îl vadă lumea, m-a tărit în dosul mesei. Și a început să devină mai agresiv. A început că nu, că tu ai să mergi cu mine, că eu nu te las pe tine, că tu trebuie să mergi cu mine, măcar să-mi revin și după aceea poți pleci unde vrei. Și eu am zis clar nu, zic nu, eu nu merg nicăieri, adică cum. Și de ce ziceam nu, de ce el începea să mă lovească mai tare? De ce ziceam nu, am ajuns în starea că el mă ținea cu o mână de păr, în mână dreaptă avea pistolul și deci mă bătea cu picioarele. Omul care lucram împreună cu el, adică bătrânelul care lucram împreună cu el, a ieșit afară între timp cât eu mă contraziceam cu el și mă forța. Între timp, adică am rămas numai eu cu el înăuntru, nu era absolut nimeni. Nu reușeam nici să mă apăr de el, nici să, într-un fel sau altul, să scap de el. De ce ziceam nu, de ce mă lovea mai tare? Și eram căzută jos. El, când eram căzută jos, o tras cu arma și m-a imerit în burtă. Din burtă a rămas patronul în picior. Dar el, când m-a văzut că sunt numai sânge, adică și-a dat seama că o tras. Cred că atunci cât de tare era enervat, adică
cred că nu a observat, dacă nu m-a văzut pluma sânge, adică și-o dat seama că o tras, pentru că el a încercat să-și, ori poate că o știut, pentru că a încercat să-și reîncarce pistolul și în timpul ăsta când el a încercat să-și încarce pistolul, eu am reușit să scap de mâinile lui, pentru că el mi-a dat drumul mic și a încărcat pistolul. Și eu, între timp, adică am reușit să scap de mâinile lui și am fugit spre ieșire. El a rămas înăuntru. Eu, cum am ieșit, am căzut. Persoanele care erau afară au încercat să mă ajute. După ce am scăpat de mâinile lui și doamna de la asistenta medicală care m-a ajutat, eu când am ieșit deja era poliție plină de lume, tot înconjurat, era foarte multă lume și faptul că toți din sistem mă cunosc, adică erau absolut toți prezenți și nu le venea să creadă. Până au organizat să mă pui în ambulanță, adică fata dată mi-a pus pansament, mi-a făcut pansament. După ce i-am luat și m-a dus la spital ambulanța, erau vreo 3-4 ambulanțe pe loc. Am ajuns la spital, era și verișoara mea cu mine, adică împreună cu ea am plecat, ea a mers cu mine în ambulanță. Acolo a început să-mi fac controlul medical, să trec un rentgen să vadă ce s-a întâmplat. Și sora medicală zice, e grav, zice, trebuie să-ți facem alt rentgen, pentru că, de fapt, era afectat și piciorul. Problema era foarte gravă, pentru că faptul că zice că când trage cu arma, practic nu se duce direct patronul, dar se duce în formă de sfredel. Și mi-au atacat absolut toate intestinile, partea dreaptă. Și au fost nevoie să-mi fac intervenție la intestine, adică mi s-au scos 28 cm din toate intestinile. Și am avut și intervenție la picior, pentru că da, a rămas patronul în picior și a fost nevoie să-mi scoată patronul. După ce mi-am revenit, adică au venit colectivul de la lucru, pentru că toți mă cunoșteau, au venit toți la spital. Și... dar eu faptul că când am ieșit de la el, după ce am scăpat de mâinile lui, eu strigam că, uite, el vrea să mă ucidă, o zis că mă ucide, vrea să mă ucidă. Și atunci, adică... eu nu știam ce s-a întâmplat mai departe cu el. Dar după ce mi-am revenit după intervenție, adică după ce mi-am revenit și a venit colectivul la mine, cineva din ei, adică din sitie care au rămas atunci acolo pe loc, au făcut poze și așa am aflat că de fapt el, după ce a tras cu arma mine și m-a scăpat pe mine, că am scăpat de mâinile lui, el s-a împușcat în cap. Am mers la poliție pentru că am fost interogată de nou după ce am ieșit din spital. Adică mi-a zis că avea un tip de schizofrenie, nu știu ce avea, pentru că i s-a făcut control medical după ce a murit el. Familia mea, adică din Moldova, nu a aflat absolut nimeni, în afară de fiica mea, pentru că știrile au fost difuzate numai pe canalii. Numai nu în Moldova, în Italia, în Anglia, în alte țări. În Moldova, adică, nu a fost difuzat absolut nimic. Nu nici o știri. Frații mei au aflat de la știri. Fica mea, adică, au aflat tot de la fratele meu. Pentru că eu auzit vorbind la telefon, că vorbeau cu Tatiana, nu știu ce s-a întâmplat, a fost împușcat, adică nu știau care e starea, care e situația. Dar știau de la știri. E clar că la mine fiica a aflat prima, sigur s-a simțit foarte rău, pentru că, zice, în momentul acela am crezut că nu mai am pe nimeni, pentru că, într-adevăr, eu cu copiii sunt foarte legată, foarte legată. Chiar și când l-am lepădat pe cel mic, când am ieșit la lucru și s-a aflat la sanatoriu, a făcut febră mare și, zice, s-a pus într-un colț, pentru că eu vorbeam foarte des cu ei,
și zice, s-a pus într-un colț la cameră și avea febră așa mare că vorbea singur, zice, și zicea, mama, eu sunt aici, mama, eu sunt aici. Adică el, într-adevăr, mi-a fost foarte greu fără ei. Ei aici erau pentru persoane străine. Nu aveam absolut pe nimeni care să-i ajute sau să duc să-i vadă. Taică s-o, cât a fost ele sănătoriu, a fost o singură dată sau de două ori a fost. Nu e că se ducea să-i vadă sau să-i întrebi și dacă au nevoie de ceva. Ce făceam eu și trimiteam eu, adică permanent la fiecare salariu care îl primeam, pentru că atunci primeam 600 de dolari pe lună. Și când primeam salariu permanent, mă duceam și le cumpăram hăinuțe, le cumpăram tot ce aveau strict necesar. Sincer, eu permanent mă gândesc la lucrul ăsta, adică și ei se gândesc la felul lor, că permanent chiar fata îmi zice, mamă, dar îți dai seama, așa nu mai fost matale și aveți, unde aveți să ajungem noi, cum aveți să fie, adică greu, pentru că odată cu mine sufeream eu, sufereau și ei, adică toate problemele astea le-au trecut și ei împreună cu mine. E foarte, foarte greu, mai ales când nu ai pe nimeni și nu ești susținut de nimeni. Am prezent unul dintre copii, suntem împreună, muncem împreună la același lucru. Suntem în Irlanda, lucrăm la un depozit de fructe și legume, într-un frigider unde se spală și se împachetează fructele și legumele. Ceilalți, cel mare, lucrează la un restaurant aici în Moldova, face pizza, e ca pizzar. Fata și băietul, cel mic, învață. Adică le-am închiriat un apartament aici în oraș, stau împreună. Sunt bine, slavă Domnului, suntem bine toți. Nu am ajutor absolut de la nimeni, numai cei ce fac eu. Adică nici nu am avut niciodată ajutor de la cineva, ceea ce am încercat doar noi să facem. Eu și copiii, altcineva, nu avem absolut pe nimeni. Fiecare are problemele lui, au interesele lor, chiar și frații, adică toți sunt prăștieți, toți au a lor probleme, au copii, au familie, adică nu se implică. Da, m-au ajutat foarte mult când, pe timpul când mi-a fost rău, când, într-adevăr, nici nu se discută. Sincer să zic, chiar nu mai vreau nici o relație. Îmi ajung copii. Pentru mine, tot ce sunteți copii la moment, adică, nu știu, nu zic niciodată, nu pentru că nu se știe viața niciodată cum ajungi, dar la moment chiar nu vreau pe nimeni. Pur și simplu subosită, nu cred. Chiar mă văd singură. Adică, pentru că, în primul rând, mi-am pierdut încredere în persoane. Nu pot să mai am încredere. Pentru că ai o dată de două ori, nu cred că... Și faptul că toți gândesc că atunci când ai copii, adică vor să facă o familie, dar să nu ai copii. Sau știți, parcă cineva, păi dacă are copii, să-i pui în cărcă copiii. Nu, dar nu-s copiii. Pentru că eu oricum mă descurc singură. Adică noi, până acum, în tăți anii ăștia singură am făcut. Nu-s copiii problema. Problema e în persoane, nu în copii. Și... aș ruga ca lumea să fie o leacă mai... să nu fie indiferentă. Dacă vede că este vreo problemă, adică să încerci să-l ajute sau cel puțin să-l întrebe dacă îi dă bine, pentru că sunt persoane care uneori poate și le-i rușine să povestească, să spui greutate de pe suflet. Sunt persoane care și râd după ce le povestești. Dar... oricum, dacă ești pozitiv și te gândești că totul o să fie bine, într-adevăr așa este, pentru că reușești. Am început să scriu o carte și cred că odată cu cartea care o să scriu, să mă eliberez de stresul că și de toate lucrurile care le-am trăit. Sper că cineva, adică, o să aibă ceva de învățat din lucrurile astea și o să fie mult mai atenți, mult mai buni, în primul rând, pentru că chiar și dacă se întâmplă toate cazurile astea de violență, sunt unii nepăsători și nici nu încearcă să ajute. Sper ca lumea să aibă într-adevăr de învățat. Recent am auzit o expresie.
Cel care se uită cu indiferență la violență este mai rău decât abuzatorul. Practic, la fiecare monolog în care o victimă a violenței își povestește experiența, eu vă îndemn să nu închideți ochii când o rudă, cineva dintre prieteni, colegi sau vecini sunt victime ale violenței. Dacă noi, societatea, vom reacționa și vom condamna abuzatorii, treptat, violența se va reduce. De asemenea, reiterez apelul meu către femei. Faceți studii, învățați o meserie, asigurați-vă că sunteți independente financiar. O femeie sigură pe sine, cu salariu și posibilități de a se întreține, nu va fi niciodată nevoită să suporte un partener violent, fiindcă nu are unde trăi sau ce mânca. Dacă v-a plăcut acest monolog și mesajele transmise, nu uitați să-l apreciați. Mulțumesc mult!